Aceasta este o rețetă care ne oferă atât nutrienți cât și sațietate pe termen lung. Un bulgur pilaf cu năut. Începem prin a felia o ceapă. Eu folosesc o ceapă galbenă clasică, ideală pentru gătit, datorită conținutului său echilibrat de zaharuri. Apoi separăm feliuțele individual, un detaliu care asigură o gătire uniformă. Într-o cratiță adăugăm 2 linguri de ulei de măsline și punem ceapa. Călim timp de 3-5 minute până când se înmoaie și devine translucidă. Nu grăbim acest pas. Ceapa gătită lent reprezintă baza oricărui pilaf reușit. Dacă nu aveți ceapă galbenă, puteți folosi fie ceapa albă pentru o aromă mai intensă și mai ascuțită, fie ceapă roșie care va adăuga o dulceață mai pronunțată după gătire, sau chiar șalotă pentru o notă mult mai delicată și rafinată a pilafului. Adăugăm apoi usturoiul. Eu am folosit un cub de usturoi congelat. Apropo, congelarea este o metodă foarte practică de a avea usturoi tocat la îndemână oricând. Călim usturoiul aproximativ 1 minut. Este momentul să adăugăm roșiile cuburi. Eu am folosit o conservă de 400 de grame și le lăsăm să fiarbă puțin pentru a se carameliza. Roșiile, prin aciditatea lor, intensifică gustul de umami și echilibrează dulceața cepei. Apoi începem condimentarea, care conferă preparatului un caracter mediteranean-oriental. Adăugăm fulgi de ardei iute, oregano uscat, mentă uscată, piper negru măcinat și cimbru. Cred că ingredientul vedet al acestui pilaf este menta uscată, care oferă o notă răcoritoare și aromatică. Încorporăm condimentele în baza de legume, amestecând ușor. În acest timp tocăm un morcov, care adaugă textură și nutrienți suplimentari. Îl adăugăm în cratiță. Urmează năutul fiert, o sursă excelentă de proteine vegetale și fibre. Acum adăugăm bulgurul. Este foarte important să-l spălăm bine înainte pentru a îndepărta praful și eventualul exces de amidon de pe suprafața boabelor, prevenind astfel ca pilaful să devină lipicios. Adăugăm apă sau supă de legume și asezonăm cu sare. Ideal, lichidul ar trebui să fie cu aproximativ 2 cm deasupra nivelului bulgurului. Un raport potrivit este de 2 căni de lichid la o cană de bulgur. Amestecăm ușor și fierbem la foc mic timp de 10-15 minute. Aici se află secretul texturii pufoase. Oprim focul și, foarte important, lăsăm pilaful să stea acoperit încă 10 minute. Tocăm o legătură de pătrunjel verde proaspăt. După cele 10 minute de repaus, observăm că bulgurul a absorbit tot lichidul și este perfect gătit. Presărăm pătrunjelul deasupra. Apoi, cu ajutorul a 2 linguri sau a unei furculițe, începem să aerăm pilaful. Nu amestecați energic. Aerarea se face ușor, desprinzând boabele unul de altul. Astfel obținem o textură pufoasă cu boabe separate. Această rețetă, inspirată din bucătăria turcească, este absolut delicioasă. Bulgurul și năutul oferă o combinație nutritivă excelentă. Bulgurul este un bob integral, bogat în fibre și nutrienți esențiali și ne menține sătui mult mai mult timp decât orezul alb. Este o alternativă fantastică. Voi consumați bulgur? L-ați încercat până acum sau rămâneți la varianta clasică de orez? Mie îmi place să le alternez. Îl servim cald, alături de iaurt pentru a echilibra gustul și a adăuga cremozitate și murături. Aceasta mi se pare combinația perfectă. Eu am avut varză murată, sauerkraut, dar niște gogonele sau conopidă murată ar fi la fel de bune. Vai, ce bine ar merge! Această rețetă este aromată, plină de gust și perfect echilibrată. Ce spuneți? O încercați?